Băi, prăzătorule, dar ce faci tu aici? Băi, cocalarule. Băi, tu vezi mașina asta? Asta? Ei, Ce mașină e asta, mă? nu încoace, nu încoace. Ce are înăuntru? Ei, băi, cocalarule. Voi ăștia care munciți prin Anglia în pula mea, ați plecat din Cipru, ziceți că era sărăcie, nu? Uite în pula mea, mi-a spălat mașina un an de zile, ca spălătorie manuală. Și uite ce mașină mi-a luat, cu economie. Când o să vezi și voi așa ceva în pula mea, să mă sunați și pe mine. Sau de... în continuare, la anul meu alta. Da, da, asta de lângă? Ți-a luat-o și pe asta? Frate, mă mâncați. Ți-a luat-o pe asta acum? Acum așa luat-o, nu anunță. 2014 model. Să mă fac tu. Să moară și pilean. Cine aș vrea, mă, albastru să moară? Cât prinde Suzuki? A mea? Nu știu. Are 200. 200 prinde? Să moară Gigi. Ia pornește să Dar vedem. n-are cheie mâncați. Pornește așa, că asta nu e cu cheie. Unde e cheia? Dă-ne zbulească oricând. Stai drept. Așa, băgăm pe parking Băi, ești prost. să moară Vita. Ce? Uite coaie, vino încoace. Are 200 la bord. Și cât prinde? Are și muzicuță. Cu touchscreen, cu... În chineză, În cheie. japonez de aia. Urcat. Păi dă drumul la muzică sau de... Uite acum îți dau drumul. Ia. Gata, boss. Gata. Ei, mașina asta Asta? prinde 300 la oră să-mi fac piciorul. Dar vii să o vezi pe alu frate meu. E sport. Cât prinde asta? Cât prinde? Asta nu vreau să cât prinde 400 la oră, dar îți garantez eu că acum i-a schimbat prețurile noi la Versace. Are și de astea colorate, să nu-i ochii dragului. Că dai ok, să vedem cum s-aude. Calculator de bord. Îmi dracu să apă mine. Da, dracu mă, Ia pornește cheie. Ca să mor. Băi, Pornește cheie și tobul sport. așa, că are tobă sporții. Ia. Ce ai făcut, mă? Bila? Auzi că a pornit? Da. Da. Gata să moară, bă. Mă zice el în Franța, vino cu să vezi ce farul mi-am pus. Vino cu De la Gucci sau de la Versace? Asta e farul de la Zara. De la Zara. De la Zara, băga mea. Are lunetă și ăsta se prinde albastru, ăsta roșu și ăsta verde. Gata. Noaptea prind tot ce, agăs tot ce vrei. Trebuie un pic curățată, bate capul ei. Vezi, tot e ok. Vrei să mă arăt ceva? Să vezi ce mi-am luat eu. În caz că mă prinde poliția, scot ăsta, de aici este un praf special, îl arunc în urmă și care în șans tot. Nu vă mare nimic, că vreau să fiți invidioși pe mine. V-am pupat. Pa. Ciao.